Cum poți în doar câțiva ani să fii pe scenă în Bacu Renato, Bacu Șor, Bacu Unioniștii, Bacu Dodon și să nu înțelegi că indirect, dar ești totuși o unealtă politică, electorală? Cum poți să cânti pentru cineva care figurează în dosarul furtului miliardului și să nu înțelegi că indirect, dar totuși faci partizanat politic? Noroc, prieteni! Bun găsit la emisiunea Ludmila! Poate că unora dintre voi acest video o să vă pară prea abstract, prea depărtat de realitatea concretă a vieții. Și eu chiar vă îndemn să urmăriți acest video anume din acest punct de vedere. Pentru că la urmă, eu sper, noi împreună să înțelegem că acest video este de fapt o invitație la dialog. Dialog despre artă, despre artist, despre locul artistului în univers și despre cantitatea de tușoncă, hrișcă și cârnăciori necesară pentru ca Republica Moldova să devină un stat modern. Știți că acum lumea se împarte în două tabere, dacă revenim la cântece. Campaniile astea electorale, mulți zic că artiștii care cântă în aceste campanii sunt oarecum trădează țara, alții zic că artiștii trebuie să cânte indiferent de ce, pentru că ei sunt artiști. Dumneavoastră, ce părere aveți la acest capitol? Știți, noi artiștii nu lucrăm nicăieri. Noi artiștii nu lucrăm nicăieri. Ce-a vrut oare să ne spună domnul Gheorghe Țopa? Cum adică nu lucrez nicăieri? Ca artist, poate că ești neangajat nicăieri, adică nu ai un șef anume, nu ai un loc de muncă definit, dar tu lucrezi. În vremurile noastre moderne, asta se mai cheamă freelancer. Eu gândesc corect? Explicați-mi, un artist scrie o piesă, se duce la studio să înregistreze, după asta filmează un videoclip și ai dudei, după asta pleacă la TV să-și arăte... Sau pentru Gheorghe Țop asta nu e suficient de important ca să fie considerat lucru. Hai să nu jump to conclusions înainte de termen, pentru că domnul Țop mai are ceva de adăugat. Și piesa ce care iese costă 1000 de euro, care un om simplu, dar și mai mult de 1000, dacă mai pui și un clip, costă și 3 și sunt care și cu 10.000 fac de euro, fac un cântec. Avem noi cântăreți de ăștia care investesc foarte mult. Artiștii nu lucrează nicăieri, artiștii investesc mult în jobul ăsta a lor, în lucrul ăsta a lor pe care ei nu lucrează nicăieri. Paradoxal, n-ai de lucru, cheltui mult pentru lucru. Pentru care lucru? Pentru lucru pe care nu-l ai. Devine interesant, de asta propun să mergem mai departe. Noi nu lucrăm nicăieri. Pentru ce noi trebuie să ne dăm cu dare de seamă? Ce avem noi de la asta? Când îi cunoaște lumea, foarte bine, lasă lumea să facă, ei singuri să facă alegerea aceea. Pentru ce noi să ne dăm cu darea de seamă? Hai să ignorăm corectitudinea gramaticală a acestei propoziții și să ne gândim la esență. Un artist care a petrecut 10 de ani pe scenă se întreabă pentru ce un artist să-și dea socoteala în fața publicului. De ce asta este important? De ce este important, în general, să răsune această întrebare? Voi cum credeți? Pentru oamenii care nu sunt din domeniul artei, care n-au tangenți cu asta, nici cu jurnalism, nici cu comunicarea, nici pe scenă nu vă place să fiți. Dumneavoastră credeți că este important un artist să adreseze asemenea întrebări? Eu personal cred că da. Și eu încă mai cred că un artist, dacă adresează asemenea întrebări, ar trebui să o facă din curiozitate. Ori domnul Țopa o adresează și după asta vine cu un răspuns care într-un fel spune că iată-l răspunsul la această întrebare. Nimic n-are de câștigat și că-l cunoaște lumea și atât. Deci omul ăsta decenii la rând, în detrimentul personal și profesional, continuă să facă același lucru. Care lucru? Pe care nu-l are. Eu nu vreau prin acest video să o fac pe moralistul și vă îndemn și pe voi să evitați acest teren minat plin de bambioște. Știți de ce? Pentru că bănuiala mea e că domnul Gheorghe Țopa nici nu-și dă seama de cât de grav este și spune el în acest interviu. Grav pentru mulți dintre noi care probabil credeam că e altfel construit lumea asta artei. Noi credeam că un artist, de la faptul că este artist, are și mânca, are și pune la masă și pentru alții, are unde trăi, are și pune în bac la Land Cruiser. Noi asta credeam. Dar uite, vine un artist cu zeci de ani de experiență pe scenă care ne explică că există o chestie minoră pe care el o are de câștigat. Că-l cunoaște lumea și... Chiar dacă eu primesc un troll, sau cum spunești care este, troli. Da, comentarii negative. Da, comentarii negative. Un negativ mare. Un negativ mare.
Asta poate deveni hashtag, dar vă rog, eu știu că e tare tentant să ne amuzăm pe seama cunoștinților domnului Țopa în materie de mediul online, comunicare, social media, dar omul vine din cu totul alt mediu de comunicare, ok? Hai să nu ne concentrăm pe asta, cu toate că blin, e atât de scump, atât de sincer, spune sintagma asta. Un negativ mare. E tare bun, trebuie de, blin, trebuie să ne notez. Notați-vă și voi. Și mă uit și eu îți văd, ia-ți văd cine e persoana asta care scrie, noi tot ne uităm și noi. Mă rog, nu că o scris acolo că ești dușmanul țării sau ceva. Și mă uit, acela n-are nici mamă, nici tată, nici familie. Domnul Țopa aici merită de lăudat. E că noi numai și-am criticat cunoștința lui în materie de social media, dar el merită de lăudat. El dă dovadă de un soi de media literacy, asta se cheamă în engleză, abilitatea de a descifra mesajele pe care le primești. Atât pe online, la TV, la radio, de că în cazul online, el dă dovadă de media literacy, pentru că el primește un mesaj și el caută să vadă sursa, de unde el vine. Eu încă nu înțeleg de ce contează, atunci când îl critici pe domnul Țopa, eu nu înțeleg de ce contează să ai mamă, tată și familie, dar hai să ascultăm, hai să descoperim mai multe. Trebuie să ascult pe ăsta care își dă cu părerea și mă uit ce-o pus el. Lanțui el tot anul sau chiar 2 ani, că acolo tot ce-o pus. Niciodată nu a pus nimic, niciodată, tot timpul a pus numai președinții cu coarne, alții cu în alt fel, măscați, acela măscărit, acela pânzat, acela alte lucruri rușinoase care mai sunt, că nu așa, s-o lutați de urechi sau altceva. Numai comentarii de astea toată viața, eu nu înțeleg. Noi trebuie să ne uităm după lucrurile astea. Într-adevăr, noi trebuie să ne uităm după lucrurile astea? Nu, stați, nu răspundeți la întrebarea asta. Hai mai bine să ne recunoaștem unul altuia că noi suntem într-o pădure întunecată. De asta vă rog, nu mă părăsiți, nu plecați, hai să rămânem împreună uniți până la final. Un om cu, eu așa cred că un om cu, nu, cum poți să-i spun la un artist că veniți cânt la tine în sat și tu să-l motivezi de ce-i vin cu acela sau cu acela. Dar cu cine să venim noi? Hai să vorbim așa. Eu mă duce și cu alt partid, dar ei nu te invită. Wow! Eu mă duce și cu alt partid, dar ei nu te invită. Ce să facem? Și s-au cutremurat mii de ani de civilizație umană în acest moment când noi am înțeles că Gheorghe Țopa nu ne-a înțeles. El crede că oamenii îl critică, nu pentru că el cântă pentru acești polițieni compromiși și nu-și asumă responsabilitatea, dar pentru că el nu cântă și pentru ceilalți, care apropo nu îl invită. Dacă îl invitau, el avea să cânte și atunci toată lumea avea să fie fericită. Da? Nu. Eu nu știu dacă voi împărtășiți părerea mea, dar eu cred că o persoană publică, în afară de a fi cunoscută de oameni, în afară de a fi susținută, chemată la cumătrii, nunți, petreceri, evenimente, mai poartă pe umeri și o doză foarte mare de responsabilitate. Atât pentru ce își face pe scenă, cât și pentru ce își spune în afara scenei. Dar pe scenă mai ales. Mai ales când în spatele tău, tu fiind pe scenă, în spatele tău, stau inscripții cu partid ușor, dar tu cânti următorul cânt. Domine, dragă flor, unde sunt ai tăi veciori, mă? La concert la Ilan Șor, de rușine n-am să mor, măi. Sună bașlan ca și loc, v-am cântat și hainor. Dacă tu, ca artist, ești invitat la evenimentul de aniversare de 10 ani a companiei Mărgeluță din Sfârcuri de Copchi, apoi tu ești responsabil, cântând pe scenă, de fapt că atragi atenția asupra brandului Mărgeluță din Sfârcuri de Copchi și indirect sporești vânzările mărgeluțelor din Sfârcuri de Copchi. Așa că de fiecare dată când din Sfârcuri de Copchi se vor mai face mărgeluță, tu indirect vei fi responsabil pentru asta, dragă artist. Poate, eu nu zic, când a fost momentul de renaștere, în capul Frontului Popular a fost un poet. Poate suna altfel pe timpuri. Eu am cântat cântece patriotice care credeam la ceea ce fac. Poate, dar acum nu e momentul de renaștere. Acum, cu trolii ăștia, se primește că trebuie să... Și apoi mai... Acum nu e momentul de renaștere. Acum, cu trolii ăștia, se primește că trebuie să... Trebuie de repetat de câteva ori fraza asta. Acum nu e momentul de renaștere. Acum, cu trolii ăștia, se primește că trebuie să... Și apoi... Știi că
De exemplu, tu ești plecat din Moldova sau tu ești în Moldova și ai un prieten care e peste hotare și te întreabă, băi, cum, care e situația, cu și respiră țara asta, care e ca, e ca un status quo? Și tu zici, acum nu-i momentul de renaștere, acum cu trolii ăștia, cu, se primește că trebuie să... Și apoi... A, mersi, hai mai vorbim. Răspunsul este ideal, asta poate fi epitaf, asta poate fi inscripții pe carduri de felicitare, asta poate fi un slogan al unei zile de independență a Republicii Moldova. Deci nu e ca chiar asta din 2019 putem să facem așa o scenă mare în Piața Mare Unirii Naționale și jos acolo unde sponsor îi să fie scris, acum nu-i momentul de renaștere, acum cu trolii ăștia se primește că trebuie să și apoi... Citat închis, Gheorghe Țopa. Este un lucru aici la mijloc. Dacă ar fi, eu de exemplu la alegeri am cântat 3 spectacole. Așa. Mai mult n-am cântat. 3 spectacole, toate alegerile. Super. Dar până la alegeri, ce trebuie să fac eu? Să nu mă duc să cânt cu cineva? Că am cântat în piață, că ai cântat cu, că ai cântat cu președintele, că a organizat președintele concertul. Ai cântat în altă parte, a organizat guvernul. Ai cântat cu guvernul. Ai cântat în altă parte, te-a invitat, ai cântat cu altul. Înseamnă că cum asta? Noi ce, să ne refuzăm la toate spectacole pentru că cineva ne comentează. Nu trebuie să refuzați niciun concert, trebuie să cântați la toți concertele, la toți concertele din Calea Lactei, chiar și la cele la care nu vă invită nimeni. Nu asta e ce își contează. Contează că atunci când sunteți pe scenă și coborâți de pe scenă și după asta participați în interviuri, să o faceți conștiincios, asumat, responsabil. Da, știu, cuvinte lungi, grele, care nu pot fi atinse, nu pot fi puse nici în buzunar, nici în gură, dar aceste cuvinte sunt foarte importante pentru cineva care se consideră artist. În concluzie, prieteni, eu vreau să vă spun că există și o parte bună în toată asta. Știu, sună ciudat din gura unui imigrant, dar pe mine, afirmațiile lui Gheorghe Țopa, mă fac foarte optimist. E că apare Partidul Democrat și ne vorbește nouă despre vidul politic, instituțional. Dar după mine, vidul, cel mai mare vid, cel mai important și dureros vid, golișiune din Republica Moldova, nu este de ordin politic, dar de ordin cultural, identitar. Și iată, despre acest vid cultural trebuie de vorbit, de scris, de desenat, de cântat. Care este personalitatea culturală numărul 1 din Republica Moldova acum? Vădăli? Care sunt idealurile țării noastre în materie de muzică, artă, dans, pictură? Avem noi un Achean Elze care scânte în fața 10.000 de moldoveni să ne unească într-un gând și într-un sunet? N-avem? Cu atât mai bine! Asta înseamnă că înainte de a ne certa pe motiv de limbi vorbite sau triburi la care aparținem, noi ar trebui să ne amintim de faptul că trecem printr-o criză culturală debilă, oriunde ne-am aflat pe acest glob. Și capătul acestei crize încă nu se vede. Și capătul acestei crize, apropo, ar putea însemna și capătul nostru, cultural, identitar. Sau, din potrivă, ar putea însemna o buhnitură de lumină și veșnicii peste tăți noi. Voi, dragii mei, ce credeți despre asta? Reușiți să găsiți optimism și inspirație în ce își spune domnul Gheorghe Țopa? Veniți, vă rog frumos, mai jos în comentarii cu un răspuns. Vă mulțumesc! Atât pentru astăzi, dragi prieteni. Acum aș vrea să-i mulțumesc lui Andrei Vidrașcu, Radu Popușoi, Iulian Șpac, Cătălina Cornețchi, Vyacheslav Iurcu și Caterina Ruter, care și-au mărit contribuțiile lunare pe patreon.com/fedot și celorlalți sute de oameni frumoși și generoși datorită cărora emisiunea Lumina există. Vă îndemn să băgați un like, un share, să vă abonați la canalul de YouTube și dacă vă place ceea ce fac și ați vrea să continui, puteți să mă susțineți cu o donație directă pe PayPal la adresa emisiunea.lumina@gmail.com sau cu o contribuție lunară pe patreon.com/fedot. E foarte simplu să-ți faci un cont acolo, să pornești o contribuție lunară și la fel de simplu să întrerupe această contribuție lunară, de exemplu, în momentul în care vezi o știre falsă pe un portal apropiat pe Deo, care spune că eu sunt pedofil. Și voi, pe acesta băiatul nu vreau să-l susțin. Ceva acolo mă tem. De exemplu, v-am cuprins, numai bine, pupicei. Mărgeluță din sfârcuri de copchii. Băi, cum eu putem să mă gândesc la așa ceva?